ziua, dragilor! Bine ați venit la unboxing-ul meu din catalogul 5. M-am gândit să încep cu produsele pe care le cunoașteți deja și știți că sănătatea vine la pachet, adică wellness pack pentru el și pentru ea. Fiecare pachet conține 21 de pliculețe cu doză zilnică recomandată de multivitamine, minerale, omega-3 și astaxantin. Și pe lângă reducerea suplimentară la prețul de catalog, beneficiem de încă o ofertă, adică îl cumpărăm 3 cataloage la rând, iar în al 4-lea îl primim cadou. Bineînțeles că putem opta să luăm vitaminele separat. Le avem și în această variantă. La flacon conține 60 de pastile și ne ajunge 2 luni. Avem la ofertă în acest catalog flaconul de vitamine, unul cu doar 55 de lei preț de catalog sau 2 cu 45 de lei bucata. Bineînțeles că la acest preț se aplică reducerea de client direct. Asta în cazul în care sunteți înregistrat deja. În cazul în care nu sunteți, accesați linkul din descrierea acestui videoclip și cu siguranță le veți lua mai ieftin. Astaxantinul însă îl putem lua și pe el la un super preț în acest catalog. Dacă luați un flacon, îl achiziționați cu doar 60 de lei, iar dacă îl optați pentru 3 flacoane, pe aceeași factură le veți lua la doar 47,99 lei bucata. Optez ori de câte ori am nevoie pentru a suplimenta astaxantinul, în momentul în care corpul meu cere acest lucru, pentru că este un aliat de nădejde. Produsele mele favorite și le avem la lichidări de stoc de data aceasta. Este vorba de Radiant Rose. Este apa de colonie cu 76% alcool la doar 25 de lei, care are 400 de mililitri. Deci nu este chiar atât de mică. Dar ce fac eu de altfel? Eu le pun această apă de colonie în acest recipient și îmi dezinfectez mâinile. Pentru că conținând acest alcool, automat dezinfectează și foarte, foarte bine. Trebuie să fie peste 70% alcool. Dar partea frumoasă și bună, care îmi place mie foarte mult, este faptul că are aromă de trandafir, ca și cum ai fi într-o grădină plină de trandafiri, și îți miros mâinile la trandafir. Îți miros mâinile la trandafir și încă o parte foarte faină e faptul că nu se usucă mâinile, nu se usucă pielea mâinile. Deci, vă recomand cu drag, doar în acest catalog îl puteți prinde încă la 25 de lei, 400 de mililitri. Bun. Încă un produs care mi-a plăcut foarte, foarte mult este gelul de duș cu lapte și miere din această gamă a Cleopatrei de răsfăț. Îl avem la doar 13 lei în acest catalog. Un preț extraordinar de bun pentru o cremă de duș. Așa? Bun. Ce mai avem? Mai avem așa. Mai avem încă un gel de duș de care nu mă lipsesc și îl iau ori de câte ori am ocazia. De data aceasta avem o ofertă imbatabilă la aceste geluri de duș. Avem mai multe feluri de geluri de duș din această gamă la 250 de ml. Vreau să vedeți cât este de concentrat acest gel de duș. Îl vedeți, da? Îl vedeți cât este de concentrat? Să nu mai spun că este inclusiv pentru persoanele sensibile la mirosuri puternice. Este foarte sensibil ca miros și spală foarte bine și hidratează și
îți oferă un răsfăț de neuitat. Cu siguranță vei reveni la acest gel de duș în momentul în care îl vei folosi doar o singură dată. Este suficient. Bineînțeles că îl vei lua și la cantitate mai mare, pentru că avem și la cantitate mai mare, însă în acest catalog avem cantitatea mai mică și oferta este la fiecare două le luăm cu doar 10 lei bucata, prețul de catalog. Este wow! Așa, un produs care mi-a plăcut foarte, foarte mult este tot din gama Love Nature. Din gama Love Nature avem uleiul organic cu tea tree și lime. Este un ajutor de nădejde pentru mine în momentul în care îmi iese un coș. Și nu numai mie, pentru că am adolescenți, am copii adolescenți și bineînțeles că îl folosesc și ei cu succes, pentru că în momentul în care ai spălat stenul foarte bine, ai dat doar o picătură pe coșul respectiv, el dispare în câteva ore. Deci, îl recomand cu drag, mai ales pentru faptul că este și antimicotic și ok. Bun. Mai am unul din parfumurile preferate ale soțului meu, este vorba de Clat Home, pe care l-am prins la ofertă și l-am luat, bineînțeles, pentru că îi place și soțului meu să alterneze parfumurile în funcție de stare pe care o are. Este săpunul lichid din gama Essentials cu vitamina E și cu unt de shea. Este prima dată a apărut în catalog, miroase foarte dulce, dar este foarte plăcut la miros și plus că are aceeași consistență, este concentrat, vedeți? Deci este și acesta foarte concentrat și merită fiecare bănuț, zic eu, pentru doar 17 lei. Tot din gama Love Nature, pentru că v-am vorbit de uleiul cu tea tree, avem o nouă gamă. De data aceasta este cu mure și afine. Este o gamă care chiar m-a încântat și este la un preț extraordinar de bun. Este la doar 35 de lei, 35,99 lei. Este bine de știut că această gamă nu este făcută din ingrediente organice, nu conține parabeni, nu conține silicon. Semințele organice de coacăze negre sunt exfoliante excelente, contribuie la îndepărtarea celulelor moarte și curăță în profunzime pielea, lăsând-o catifelată și proaspătă. Extractul organic din iaurt este o sursă excelentă de proteine, calciu și vitamine. Textura cremoasă a iaurtului contribuie la hidratarea și hrănirea pielii, iar extractul organic din afine este plin de antioxidanți și zaharuri, contribuie la protejarea pielii împotriva radicalilor liberi și totodată hidratează pielea. Avem o gamă de data aceasta pentru îngrijirea părului. O gamă care m-a lăsat oarecum surprinsă, plăcut în momentul în care am folosit-o. De ce? Gama Hairix Fall Defense conține un complex de fitonutrienți din boabe de soia și ulei de șofran. Sunt compuși dintr-un amestec de proteine și lipide similar celui regăsit în mod natural în păr. Aceștia imită natura pentru a proteja, hrăni și repara firul de păr din interior. Și trecem la o gamă care efectiv mi-a încântat toate simțurile. O gamă care un brand care împlinește 45 de ani în acest catalog și suntem foarte, foarte mândri de acest brand. Unul dintre produsele care sunt și la ofertă, de aceea că pentru că împlinim 45 de ani, bineînțeles că sunt foarte, foarte multe oferte din acest brand, un brand de lux foarte dorit de multe femei, pentru că avem și rezultate pe măsură. Unul dintre produse
Ia ghiciți? Fondul de ten care se transformă în pudră în momentul aplicării pe ten. Da, este acum la ofertă la un preț foarte, foarte bun. L-am cumpărat pentru că am cliente care l-au folosit și mi-l cer în permanență când îl prind la ofertă. Bineînțeles că am folosit la machiajul meu, baza de machiaj de care sunt foarte, foarte încântată de când a apărut. Este infuzată cu acid hialuronic și cu perle și arată așa ambalajul. Îl vedeți că deja este deja jumătate, dar bineînțeles că în momentul în care se termină, deja am încă unul de rezervă. Dar îl avem în acest catalog încă la ofertă. Ce m-a încântat foarte mult este un noul fond de ten bio. L-am aplicat pe fața mea acum, pentru că am ales să fac machiajul din acest video cu acest fond de ten și am rămas plăcut surprinsă de efectele lui și de cum arată și de cum se comportă. Ei, haideți să vă și spun ce fel de fond de ten este. Acest fond de ten de la Giordani Gold întruchipează luxul printr-o abordare holistică a frumuseții. Este o fuziune dintre machiaj și îngrijirea tenului. Formulele noastre de îngrijire intensă sporesc performanța produselor de machiaj, garantând perfecțiunea pură. Este infuzat cu acid hialuronic pentru un aspect instantaneu întinerit, cu complexul Skin Cherish, cu extracte naturale din apă de mare, caise, ceai, verde și dovleac. Are o acoperire treptată, cu finisare mată, naturală, pentru perfecțiune în câteva secunde. Are un ambalaj compact ce permite înlocuirea formulei. Îl găsim în 4 nuanțe diferite. Acum, doar la Oriflame. Avem aniversarea, bineînțeles că avem încă un produs surpriză. Haideți să-l desfacem, să vi arăt. Este un produs care mi-a plăcut foarte, foarte mult și am spus că trebuie neapărat să-l am. Așa. Da. Deci, avem sigla Oriflame, logo-ul de la Giordani Gold. Este un lănțișor de 37 de centimetri, da? Avem o modalitate unică de a regla dimensiunea acestui lănțișor. Bineînțeles că la capetele acestui lănțișor avem încă un logo și cu o biluță foarte, foarte elegantă. Haideți să vă arăt cum se așează pe decolteu și cum îl reglăm. Da? Pur și simplu îl punem în acest fel, da? Dacă îl lăsăm pe toată lungimea lui așa cum este, îl vedeți că el se poate purta inclusiv așa, pe o ținută iunii, sau dacă vreau să-l ridic pur și simplu, așa. Dacă vreau să-l ridic pur și simplu, haideți să vă arăt în față. Pentru că așa, nu știam ce s-a întâmplat. Așa. Deci, mai vedeți, da? Bun. Această biluță se ajustează datorită ei, ajustăm cât de mult dorim. Iar lănțișorul acesta, care vine din două părți, practic, el vine la spate, vine foarte, foarte elegant. Haideți să-l punem în spate, exact așa cum am conceput. Așa.
Deci logo-ul practic vine foarte elegant pe decolteu, iar în spate vine foarte, foarte elegant și bine. Bun. Vederea totuși acestui catalog. Vederea acestui catalog este un nou parfum. Este acel accesoriu invizibil de care avem nevoie fiecare dintre noi, femeile. Da? N-am avut răbdare și bineînțeles că am desfăcut deja unul dintre ele. Așa. El este... Pentru că gama de lux Giordani Gold de la Oriflame aniversează 45 de ani, e firesc să sărbătorim. Și sărbătorim prin produse exclusiviste de calitate superioară, atât în gama de machiaj, cât și în cea a parfumurilor. Parfumul pe care vi-l aduc în atenția voastră este inspirat de aurul roz. Giordani Gold Essenza Blossom emană eleganța temporală olfactivă. Unul din maestrii parfumieri, creatori ai acestui parfum, Fabrice Pellegrin, care este deja foarte cunoscut în lumea parfumeriei, dar și în compania Oriflame, unde are multe creații iubite de mulți. A creat parfumuri pentru Lancôme, Swarovski, Yves Rocher, Yves Saint Laurent, Zara, Giorgio Armani, Massimo Dutti, Kenzo și alții. Este fiul unui parfumier, astfel a dus tradiția familiei mai departe, îmbrățișând meseria tatălui. La Oriflame a creat Voyager Woman, Volare și Volare Moments, Paradise, Midsummer Woman, More by Demi, Giordani Gold Essenza și multe altele. Al doilea parfumier, Daphne Bugy, a creat parfumuri pentru Kenzo, Zara, Salvador Dali, Valentino, Giorgio Armani, Dolce & Gabbana și alții. Iar la Oriflame s-a remarcat prin creație incognito pentru el și ea și seducătorul Poses de Dame. Ambii și-au adunat talentul creativ pentru a scoate una din bijuteriile olfactive. Au luat la bază povestea cameliei celebratisima, considerată floarea luxului, are un aspect regal, rafinat și un parfum subtil și delicat. A fost cultivată prima dată în Palatul Regal din Toscana. Astfel, acordurile de flori albe care definesc tipul acestui parfum te duce cu gândul la grădinile imperiale. Notele de vârf sunt perele, mandarina, sambac și iasomie. Notele de mijloc se împletesc cu esența de flori d'oranj, camelia celebratisima și ilang ilang tahitian. Buchetul de arome este completat și desăvârșit cu notele de bază, vanilia, ambroxan și mosc. Toate acestea formează prețiosul acord roz-gold, redând astfel o senzație finală caldă, feminină și senzuală. Sticla este concepută de designer imitând cristalul de Boemia, iar capacul are detalii din aur roz veritabil de 18 carate. Bine spusă. Superb. Superb. Pentru că avem un astfel de produs premium, Oriflame ne răsplătește cu multe cadouri. Să las aici alături de mine și vreau să vă arăt ce ne oferă în plus față de ceea ce avem. Deci, practic, în afară de acel 40% pe care îl putem obține chiar de la prima comandă, dacă vă abonați în descrierea acestui videoclip, aveți mai multe posibilități. Aveți posibilitatea să beneficiați de
toate ofertele pe care vi le oferă și prețuri foarte, foarte bune de altfel la fiecare produs în parte. Ei, pentru că Oriflame ne iubește, ne oferă două oferte. Deci la fiecare două parfumuri achiziționate ne scade prețul de catalog și nu le mai luăm la prețul de 120 de lei cât este în catalog, ci la doar 109 lei,99, la 110 lei. Bucata. Deci la fiecare două. Iar dacă luăm și pentru încă 5 prietene, câte un parfum de Giordani Gold Essenza Blossom, adică 6 în total, Oriflame ne oferă o gamă exclusivistă care se potrivește perfect. Se potrivește ca o mânușă cu această gamă superbă. Și anume, acest set de pahare care imită cristalul, dar sunt de o eleganță aparte. Sunt o frumusețe aparte. Mi-au plăcut foarte mult. Urmează doar șampania să o luăm. Da? Să vă arăt cum vin. Deci aceste pahare vin ambalate individual. Este exact ce avem nevoie. Șampanie într-un pahar perfect elegant și o clipă de liniște. Să ne simțim bine în pielea noastră, să ne simțim bine cu noi. Tot spun de tot prețul de catalog, pentru că vă provoc să vă faceți magazinul vostru. Cum faceți treaba asta? Tot ce vedeți aici, practic, folosește familia mea. Iar clar, ar trebui să le luăm dintr-un supermarket sau trebuie să mergi într-un magazin specializat pentru a-ți lua produsele de care ai nevoie în casă. Același gel de duș, o pastă de dinți, un șampon, un săpun, care oricum le folosim fiecare. Și nu mai spun de parfumurile preferate. Dacă vă faceți un cont la Oriflame, accesând linkul din descrierea acestui video, cu siguranță vă dați startul magazinului vostru. Și ce aveți de câștigat accesând acest link? Bineînțeles că aveți reduceri suplimentare la prețul ofertat de catalog. Asta înseamnă că veți beneficia de reduceri între 23 și 40% în funcție de valoarea comenzii. Bun. Deci vă invit să accesați linkul din descrierea acestui videoclip pentru a beneficia de reduceri suplimentare.